Lumea este. Salutare, lumea este în episodul numărul 7, cred. Așa, și vreau să vă spun ceva. Unii stau o grămadă pe Facebook și nu e bine să stați o grămadă la calculator. Și da, nu e bine. Fiindcă îți poate afecta vederea și nu trebuie să stai chiar atât de mult. Și cineva s-a abonat la noi și mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Nu știu exact cine. Dacă te uiți în aceste clipe la noi sau dacă te uiți la video, îți spun ceva, îmi place de tine și dacă ești tu acel cineva, trimite-mi un coment ca să știu cine ești. Ok. Și m-am convins să nu mă las de sesie, fiindcă cineva mă susține și la ce? Dacă mă susține, la ce să las? Nu ar fi drept. Așa că eu zic să vă abonați la cineva care îmi place foarte mult de el și dacă sunteți abonați deja, mă rog, să vă abonați la Mr. de Jomo. Ok, fac o mică pauză până îmi scriu contul și intru din nou. Și am revenit. Da, deci unde am rămas? Da. Te apreciez și să vă abonați la Mr. de Jomo. Da. Fiecare... Serios? Ok, așteptați încă un pic. Ok, am revenit. E cineva care vrea să intre cu mine. Wow, e cineva. Fata. Femeie. Hei. Ok, așteptați puțin. Ok, mi-a intrat cineva în cameră. Mă rog. Așa. Mă rog. Nu trebuie să vă dezabonați. Mi s-a abonat cineva și asta, asta mi-a plăcut. Deci mi-a plăcut mega mult. Și mă scuzați de pauze, că le pun mereu și chestiile astea, dar trebuie să le pun. Fiindcă, hello. Ok. Ce să nu trebuie? Da. Vreau să văd doar că s-a filmare o pauză mică. Da, stați. Ok, am revenit. Lag. Serios. Așa, și vreau să vă zic că a fost ceva incredibil pentru mine. Că v-ați abonat. Că te-ai abonat. Acel cineva vreau să știu cine e, ca să îl pot felicita. Și, da, rog. Pentru el, uitați-vă, dau și cu artificii. Fiindcă eu când m-am apucat de YouTube am sperat că o să vă placă, dar acum văd că cineva apreciază. Dar ca să vă mai apreciați, să vă mai abonați, să mai dați like-uri, să faceți multe chestii. Fiindcă pe mine mă bucură mult și nu știu cum să exprim asta. Vă zic așa,
toată lumea care se uită la mine, ca multe vizionări. Vreau să vă zic că de ce nu vă abonați, de ce nu dați like? M-ar ajuta foarte mult și aș continua. Eu vă dau item, vă dau chestii, nu e vorba doar că vă dau item. E vorba că, că sper că vreți să vă abonați, vă place, cum mă joc, cum fac, să vadă lumea că eu știu să mă joc, să vadă lumea că vreau să vadă lumea că sunt bun și eu în ceva. În metin, pardon, că sunt bun în metin. Că n-am ce să fac. Că acum nu prea mă duc pe afară că e caniculă și pot să fac izolație și chestii. La noi e foarte cald, sunt 35 de grade și n-am ce. Și n-am. Vreți să mă îmbolnăvesc, să fac chestia asta și am zis că haide să filmez, că de ce să nu filmez? Ar fi o idee bună acum afară. Bine, când seara mai mă duc și mai mă joc pe afară. Sau mai mă uit, iau aer curat, vorbesc la telefon și iau aer. Sau fac alte chestii. Ok, să ne uităm noi de aici. Care sunt damage care ne trebuie. Uite, uitați, lacrima celui vă trebuie. Și cristalul vă trebuie. Câte vreo să bătem noi cu ăsta? Bun. Ok, mi-a plăcut să-l bat. Frate, unde vrei să stau? O, Doamne! Ce? What? VIP. Shit. Am pasări pe mine și nu pot să stau. E pe mine, pana mea. Stai, vine pe mine. Wow, serios. Oricum, vreau doar să vă zic că mă bucur că v-ați abonat. Nu uitați să dați like, comment, bine, nu contează, doar vă rog eu vă abonați, fiți activi și asta nu mă lasă în pace. Totuși, bye bye!